frate, de mai înainte, spre Septimbre, simt o adâncă bucurie în inima noastră și o adâncă recunoștință și mulțumire pentru Dumnezeu și pentru tot ce înseamnă viața noastră în Hristos, pentru toate darurile așa de mari pe care le-a lăsat în viața noastră. Reîntâlnit-vă cu prea Sfinția sa, Sfântul Daniel, vreau să aminte de ani când nu era student. Pe 1978-82. Cu 40 de ani. Și profesorul meu era asistentul pentru profesor Marcus și era un om vârstă cu foarte multă experiență și cu foarte multă atenție și a simțit că de-a simțit-o și cu mine era urmărit pentru oasea Domnului. Și venea și îmi spune în taină, zice, ce legătură ai tu cu Daniel Stoienescu? Dar nu era Daniel atunci, era Nacu, Stoienescu, era un om mai rar. Cu Stoienescu, Nacu, ce legătură ai? Și am răspuns așa, obiectiv, zic, ca și toți studenții. Sunt dator față tot. Și că așa se răspunde. Așa se răspunde, dacă nu vrea. Și altă dată, nu știu, știa asta. Acum e. Era cu grijă, că eram asistentului și ținea foarte mult la mine. Hai să trec peste câțiva ani, părintele s-a pensionat și am fost un an mentor la catedră și ca și în anul următor am fost titularizat. Părintele Marcu a venit la examenul de titularizare, cu laur, cu toți studenții acolo și comisii de la București. Și după ce s-a terminat, l-am condus prin curtea facultății până la birou și acolo, prin mai mult doi, ai zis de lucrurile spălător. Era în 1983. Și mi-a spus că am spărit de Vasile, și poate mor curând. Dar vreau să știu lucru. Că mor fericit te văd aici, adică titularizat cu postul lui. Mulți se întreabă cum un om urmărit de noastră Domnului a ajuns profesor la Sibiu. Sunt creația profesorilor mei, care sunt la mine, de Marcu, de Iudoran, ei au pus să mă vadă acolo și au reușit și plângând mi-a spus, vreau să știi că mor fericit ca te văd aici, te cunosc la capăt. E, dar altă întâlnire cu părintele Nacu, domnul Nacu, dar cu domnul student, să știți că noi la facultate studentului nu-i vorbeai urât că dacă ca profesor, spune domnule student, dar era pe urât. Și recent, Todor Baconschi, că era fost și ambasadorul la Vatican și ministru externe, a spus și eu m-am dus la teologie cu studentul nostru. Am fost apropiat. M-am dus la teologie pentru că acolo nu eram tratat ca în altă școli. La teologie mi se spunea domnule student. Peste ani, când Todor Baconschi era ambasador la Vatican, am avut o conferință la Roma, în colocul Paulinu, este despre Sfântul Apostol Pavel, nu de vorbim cu Sfântul Pavel. Din 2-2 ani avem colocul Paulinu un număr restrâns de specialiști de Noul Testament, vreo 30. La Basilica San Paolo, Forile Mura, unde se mormântul Sfântul Apostol Pavel. Și aproape de mântul Sfântul Pavel avem o conferință de o săptămână despre Sfântul Apostol Pavel. La fiecare conferință se publică lucrurile într-un volum. Deci câte conferințe sunt atâtea vreo câteva zeci de conferințe până acum și eu particip în 1996 din
bărbilă și în zilea asta aveam consecvențe din cauza bolii s-a amânat pe anul viitor. Și eram la Roma, m-a aflat ambasadorul că sunt acolo. Eram de data aceea și cu soția la Roma. Și mă l-a dat cu data din și acolo. Și îmi spune portarul de la San Paolo, zice, păi caută cineva mereu la telefon, dar și nu înțeleg, vorbește, portarul nu știa engleză și românește, nu înțeles. E până la urmă a găsit, era ambasadorul nostru, Teodor Baconski, care a auzit că sunt acolo și a venit neapărat să mă așa, ne-am înțeles, a venit mașina lui ambasadoriale, Mercedes, și am fost oaspeți de onoare la ambasada noastră, la Vatican. Dar acolo așa era teologia, era respect și eram învățați să respectăm, ne respectăm unii pe alții. Să știți, acolo era o oază, părinte, prea Sfântia sa poate mă spus, era o oază. În toate încercările era ceva vitelic, pentru că simțeam protejat. În timpul, când era foarte greu, pare, avem oameni care simțeam că îi protejează. E altă întâmplare cu prea Sfântia, care m-am uitat acum. Eram în birou la cel care era cu rectorul, cu profesorul Părintele Marcu. Era rector pentru prestigiul lui, dar în spate nu lucrau alții. În spate lui erau cei care vreau să făceau mendre, nu știu eu, numele securității sau așa. Și eram cu el în birou, eram foarte, foarte precau, foarte atent, foarte, cum să spun, foarte corect, foarte cu minte. Și îl vedem pe NAPI, studentul nostru, conducea ce își făcea în fiecare zi. Mergeam și aducea o bătrână paralizată la biserică, în fericior. Mai era cu Dorisul Sfântul, dar mai era cu cineva care se ajutau. Și mergea acasă și o ducea la biserică. Și Părintele Marcu, pentru că plâns. E vezi ce? E, acest student vor ca noi să-l executăm. Și avea și lucruri atunci. Cum a la o vârstă în care multe amintiri aș putea să vă spun. Când atunci 40 de ani eu lucra la facultate începând cu 1974. Deci de 46 de ani. Oasă nu era foarte urmărită, foarte privărită. Pentru că era un pericol pentru programul împotriva lui Hristos. Atunci, voiau ca Hristos să fie exclus din cetate. Gadarenii de atunci erau hotărâți să le vite pe Iisus numai cu frumosul. Dacă Iisus n-ar fi plecat din ținutul Gadarei cu frumosul, ar fi luat pietre pe el. Era pregătit gadarenii să luăm pietre. Așa era și în comunism. Încerca să-l alunge pe Hristos, chipul de cu frumosul, dar pietrele și goanele erau pregătite, erau de mână. S-a menit pe fratele Traian care părea atâtea prigoane. Câte, câte știință. Te-am văzut, cum era urmărit. Iată acum suntem și vorbim la microfon. În aer liber. Asta nu înseamnă că sunt gadareni în jur. Sunt gadareni în jur care și ași gură l-ar vrea pe Hristos scos din cetate. Scos din cetatea inimii fiecare dintre noi și scos din oraș, scos din țară pentru lui rog pentru el. Numai că diavolii săracii fac și pot, nu pot.
face mult, nu-i lasă în risol. Nici în corp n-au putut intra decât în risol, dar sunt da. Care este diavolul? Îl vrea să facă multe, foarte rău, dar nu face ceea ce Dumnezeu îngăduie să facă. Și Dumnezeu îngăduie pentru încercarea noastră, ca noi să fim încercați. Nu? Domnul ne îndeamnă să fim încercați și să avem răbdare în suferință și în suferință să fim încercați și astfel să fim niște stare de luptă luptele Domnului. Preasfinția sa a vorbit de luptele Domnului, de oaste, oastea Domnului. Când spunem oastea Domnului, ne gândim la ostașii de pe pământ. Dar oastea Domnului este în cer, una singură, că Domnul este unul singur. Și cei din cer sunt biluitori și noi suntem jurului biluitori. De astăzi, sa arată așa într-un mod. Cum apare oastea Domnului, este, da, e aceeași oastă. Că Dumnezeu nu are oastă divizată. Dumnezeu are singur, este un singur Domn. De oastea este desunită. Și având în față Biblia, am deschis la întâmplare, la patru regi. Capitolul 19, 18 și 19. De acolo se spune, în vremea regiului Ezechia, a lui Iuda, este o mare încercare, o mare amenințare din partea regiului Asiria, împăratului Asiriei, Senaherib, mare Senaherib, care a cucerit totul în jur. Imperiul Asirian era cel mai mare imperiu. Aici auzim despre localități de Lachish, dacă mergi la Muzeul Național Israelului, la partea arheologică, veți vedea cum s-a păstrat basorelieful imens cu cucerirea Lachishului. Dar cum după ce a cucerit și legatul de lor, de Israel, în 721, împresurat în ideea. Nu spera nimic că ideea va stă. Noi din vremele Ahaz, și azi, îl găsim pe Ahaz în Isaia, capitolul 7, inspectând zidurile Ierusalimului cu gândul că se face ceva. Și atunci ești și pe Isaia înainte, pe zid. Și a dat acel cuvânt. Nu te temi. Ce nu înseamnă, zice Isaia, nu te temi. Bine, Domnul s-a spus că nu. Asirii nu vor lua cetatea. Și ce vă curajă? Și ce nu înseamnă de la Dumnezeu? Și nu cer semn. Ei, nu cer semn. Iată, Domnul de semn. Iată fecioara va lua un pânt, zice, vă răște fiu, vor chema numele Mare și cea mai frumoasă profeție despre Hristos făcută acolo, pe zid, de când de Isaia față lui Ahab. Ei, urmașul lui Ahab a fost Ezechia. O rege foarte credincioasă. Credincios, cu frică de Domnul și cu respect pentru profetul Domnului. Când citim, dacă ne uităm la Isaia, capitolul 1, versetul 1, spune vedenia lui Zachia, Isaia fiului Amos, sau Amos, pe care a văzut-o despre Iuda și Ierusalim în vremea lui Ozia, Iotam, Ahaz și Ezechia, regele lui Iuda. Deci Ezechia era uți în cei fac vești, în timpul cărora a activat prorocul Isaia. El a activat între anii 735 lei de Hristos și 695 lei de Hristos, deci vreo 400 de ani activat, în vremea 4 lei. Și Ezechia era un credincios care cerea statul Isaia. Și atunci a venit generalul Rabșache din partea lui Senaherib să spună regelui Ezechia să se supună. Ce șansă aveți voi? Am cucerit toate regatele din jur. Ce sunteți voi ca să vă opuneți? Cu mare îndrăzneală și cu bule pe buze. Rabșache spune cine vă crede? Vă credeți în Dumnezeul vostru? Dar Dumnezeu e celorlalți popoare. Ce vi-au părat? Am nicio șansă. Și atunci regele cu minte n-a dat un răspuns. S-a dus la proroc
că au trimis o solie la prorocul Isaia, Scripturii, ce se fac, ce se răspunde? Isaia 3, ce se spune? Așa se zice Domnului vostru. Așa grăiește Domnul. Nu te teme de vorbele ce le-ai auzit, cu care m-au urmit pe mine slugerii regiului Asiriei, căci iată voi trimite în el tu și va auzi o veste și va întoarce în țara sa, iar acolo îl voi rogi cu sapă. Și arată mai departe, pe de o parte, urele regelui și a trimisului, împăratului și a trimisului împăratului, generalului, nu vă credeți în Domnul, nu vă poate apăra, că nu ziceți poporului, Domnul ne apără. Nu! Ei, Domnul însă, răspunde acest cuvânt, mai departe. Pentru că Ezechia l-a ascultat Isaia și s-a dus în fața vesei Domnului, spune textul, și s-a rugat Domnului cu rugăciune așa frumoasă, Doamne Dumnezeul Israel, Cel ce șezi pe rugin, numai Tu singur ești Dumnezeul tuturor regatelor pământului și Tu ai făcut cerul și pământul. Pleacă-ți, Doamne, urechea Ta și mă auzi. Deschide-ți, Doamne, ochii Tăi și vezi și auzi cuvântului Senaherib, Cel ce a trimis pe rulească pe Tine Dumnezeul cel viu. O adevărată, Doamne, regea Siria, au putut popoarele sânilor, au aruncat Dumnezeii acestora în foc, dar aceia nu erau Dumnezeii, ci lucruri de mâini omenești, lemn și piatră, de aceea au și nimicit pe ei. Și acum, Doamne, Dumnezeul lor, când vorbește în mâna Lui, și vor arăta toate legatele Pământului, când mai Tu, Doamne, ești Dumnezeu. Asta a făcut rugăciunea acolo, în templu, în secret. Dar Dumnezeu a auzit tot și l-a trimis pe Isaia. Atunci a trimis Isaia fiului Amos la Ezechia să-i spună, așa zice Domnul Dumnezeului Israel, cele pentru care te-ai rugat și tu mie împotriva lui Sanherib de Tersei, le-am auzit. Iată cuvântul pe care l-a auzit Domnul pentru el. Te destrătuiește și râde de tine fecioara fiica Sionului și clatele din capul urma ta cu Ierusalimului. Pe cine însă ai mustrat și ai hulit tu? Și asupra cui ți-ai ridicat cu glasul și ți-ai lăsat și ai distrus voce? Asupra Sfântului Israel, prin trimișii tăi tu ai înfruntat cu Domnul și ai zis, cu mulțimea carelor mele m-am urcat pe înălțimea munților, pe coastele Libanului și-am tăiat cerului, pe calii și parușii din nasei lui. Și am ajuns la cea din urma răcostire a lui, la grădinări plini de pom. Și mai departe, cu cuvânt așa de bogat, și Dumnezeu îi spune mai departe, tu deșezi de intri ori de ieși, ori toate mișturi și știi obrăznicia ta față de mine. Și azi, rămași și Domnul toate obrazii. Pentru câte, cu câte nerușinare, câte minciună vorbesc împotriva Domnului și împotriva Bisericii, și împotriva oasei Domnului, și împotriva Cuvântului Dumnezeu. Da, Domnul știe toate astea. Nu îi rămâne astfel nimic. Pentru obrăznicia ta cea față de mine și pentru că tu fia ta ajuns până la urechile mele, voi pune beriga mea în mările tale și cuvântul tale, verciugul meu, și voi întoarce ca acea răzută care vine. Iar pentru tine, Ezechia, iată semn, încă o semn. Și le spune cum vor primi pe vrăjmași și vor mânca de roadele Pământului. Și anul acesta și anul viitor și mai departe. Și în capitolul următor 20 vorbește despre boala și vindecarea lui Ezechia prin credință, prin rugăciune. Ezechia avea o boală, prea avea un cancer. Și Domnul a trimis vorbă cu Isaia. Puneți casa în vială că vei muri. Ezechia, ce-a făcut? S-a întors cu fața la perete și a plâns în fața lui Dumnezeu. Doamne, a dus aminte că a umblat înaintea Domnului pe Elie. Dumnezeu și-a dus aminte și l-a trimis pe Isaia cu o turbă de smochine. Și a pus o perană și s-a vindecat. Vedeți că vrea Domnul, apropo de bol și prin câte trece noi, când Domnul vrea, te vine și cu turbă de smochine. Trebuie să merge. Nu știu eu ce. Când Domnul nu vrea, poți să la toți doctorii din lume, că... Ce mare lucru să fii mâna Domnului! Ce frumos capitol aici! Să fii mâna Domnului! Și să știi că vrăjmașii Domnului sunt ca Senaherib în vinioară. Și ce frumos cuvânt de încurajare de Domnul stăruitor prin profet. Dar noi să fim acea fecioară curată pe care vă
vorbește Domnul. Te disprețuiește și râde de tine Fecioara, fiica Sionului, și plătim din capul urma ta, fiica Ierusalimii. Biserica este această Fecioară. Dacă suntem cu Domnul, nu ne fricoșează uștirea lui Senaherib. Odată au venit 180.000 din această oștire, când Dumnezeu i-a prăștiat într-o spaimă de noapte. Spune mai departe, te. Ce izbăvit de israeliți, încât niciodată asirienii n-au venit cu venit în drogă. Ierusalim a fost cucerit după aceea, pentru că s-a pocăit. Dar a fost cucerit mult mai târziu, în asemenea, din anul 700, și a fost cucerit numai din Babilonie, nu de asirieni, la 587 de Hristos. Peste 120 de ani. Ce am vrut să arăt aici? Oastea Domnului este viitoare pentru că nu este numai ceea ce vine noi. Unde e Domnul, este și oștirea sa neîmbărată. Hristos niciodată nu vine de la sigur, când spune că voi fi cu voi, cu toate zilele. El vine cu toată oastea cerească la noi. Hristos nu este despărțit de oastea sa cerească. Dacă nici în Apocalipsa, acolo e prezentat Hristos cel preamărit, în postura de stăpân a toate și de conducător al istoriei. Și iată ce citim rând la rând așa în cartea Apocalipsei, de-a debitului capitolul 5. În mielul cel care a fost în viața cu Iubitor. Și am văzut și am auzit, spune vizionarul, glas de îngeri mulți, de șurubilor tronului și al ființelor și al păstrilor și al numărilor, zeci de mii și mii de mii. Zicând cu glas mare, vrednic este El cel înviat să ia puterea și bogăția și înțelepciunea și tăria și cinstea și slava și binecuvântarea. Și toată făptura ca să-i cerci pe pământ și sub pământ și în mare. Și toate câte sunt în acestea le-am auzit zicând, celui și șade pe tron și mielui, fie binecuvântarea și cinstea și slava și puterea vecii vecii. Hristos nu este singur niciodată. Înconjoară toată oștirea nenumărată a îngerilor și toată oștirea nenumărată a ființelor, cei care s-au izbăvit din încercarea cea mare. Sau mergi mai departe, a capitolul 7. Ca un bătrân, bătrâni acolo din cer, care este simbol al Sfinților Vechiului Testament, cea unii bătrâni a zis gura și mi-a zis, aceștia care sunt îmbrăcați în veșminte albe, cine sunt și de unde au venit? Și am zis, Doamne, Tu știi. El mi-a răspuns, aceștia sunt cei care vin din scutorarea cea mare și și-au spălat veșmintele lor și au făcut albe în sângele mielului. Pentru aceia sunt înaintea tronului Dumnezeu și Dumnezeu ziua și noaptea în veclul lui. Și cel ce șade pe tron îi va dăputi vorbul său. Când auzim de tron, nu ne este un loc așa în care Hristos are tronul și celălalt. Unde e Hristos, acolo e și tronul lui. Și unde e tronul lui Hristos, acolo sunt și toți Sfinții. De aceea, când vorbim de oastea Domnului, oastea Domnului este toată această oastă. Iar noi suntem prinși în taina aceasta a unirii între cer și pământ în trupul tainic al lui Hristos. Câte lucruri frumoase am auzit astăzi. Să dorim să fim și noi în oastea cea mare a Domnului. Vrăjmașii Domnului se cred tari și mari. Ca și odinioară, ca și vreun Senaherib. Disprețuiesc pe Domnul. Disprețuiesc poporul lui Dumnezeu. Disprețuiesc oastea lui Dumnezeu. Ce sunteți voi? O mână de oameni. O mână de oameni. Sărmani. Bătrâni, bolnavi, dar noi suntem tari și mari. Domnul își râde de ei. Domnul care știe toate. Și ne învață și pe noi să nu ne temem. Să privim lucrurile așa cum sunt. Să fim realiști. O realismul ne spune că Hristos viește totdeauna. Ce
cei care prigoneau astea Domnului acum câteva zeci de ani, unde sunt? Unde e toată puterea lor? Unde e toată lauda lor, toată palul lor, toată ideologia aceea nenorocită? Dar oase Domnului, uite aici, și face ceea ce făcut și atunci. Ascultă cuvântul Domnului, îl pune la inimă, laudă-te Domnul și primește iară și iară trimiterea ca să ducă cuvântul Domnului la fiecare inimă. Ideologiile au condus din altele. Da, așa cum e lumea năpădită de ideologii. Care foarte la modă. Auzi de orice în lumea asta, de orice preocupare, numai din Hristos n-au loc. Că în Hristos sunt pădate gadarenii, care sunt mulți, la lungă. La Hristos atunci a venit toată cetatea. Nu știu, nu s-au găsit acolo în cetatea aceea cu oameni cu Hristos. Stai puțin oameni buni. Stai puțin, dar omul ăsta care vine la noi, ne-a făcut în bine. Păi noi avem atâția nenorociți în gadara noastră. Noi avem atâția demonizați, atâția bolnavi. Oare n-ar fi bine să-l lăsăm? Nu s-a găsit niciunul să vede. Au fost majoritari cei care au hotărât că Hristos trebuie să plece din cetatea lor. Și azi par majoritari cei care la lume pe Hristos. Dar în toată gadara azi, locul cel mai venerat de creștini, tatăl meu, este locul în care a ajuns Hristos, acolo pe sărmul lacului. Îl spuneam dimineață că până azi există acolo pe sărmul răsăritean al lacului, care nu este în Siria, este în Israel de astăzi, este locul ocupat de la Sirie, din 67, locul numit Cursi, unde a fost cândva o mănăstire bizantină, care exista din secolul 5-6 după Hristos și care acum este o ruină impresionantă. La curse, de parte de la. Să fim cu Hristos în curărmașii Lui. Noi să ne trezim, să venim la Hristos, să fim în oasta Lui. Să ne ferească Dumnezeu să fim cu oastea cea mare și crezută a lui Sinahei. Să fim cu oastea Domnului. Să intrăm în oastea Domnului. Toți cei care sunt botezați ortodoxi ar trebui să-și respecte identitatea care este mărturisită în slujba botezului, care spune că prin botez ai devenit ostaș al lui Hristos. Să prețuim această identitate, să ne-o reactualizăm, să venim în oasta Domnului. Iată, la rugăciunea de la sfârșit, invitați toți cei care vor deveni în oasta Domnului și să-și improprieze prin pocăință și prin hotărâre dorința de a fi cu Hristos, de a sluji pe Hristos și de a se număra la vremea potrivită și ei și noi cu toții în mulțimea oștilor cerești care în jurul tronului preamărit al lui Hristos spun, vrednic este mielul, cel care a fost înviat să ia